În acest material vă prezentăm metoda de montaj a ușilor Eco Eurodoors, fabricate cu mândrie în Reghin. Montajul ușilor se realizează cu unelte profesionale. Înainte de montaj se face verificarea coletelor pentru a vedea dacă în timpul transportului nu s-au deteriorat. Pentru montajul corect al ușilor este necesar un contratoc, care acopere grosimea zidurilor și minim un set de pervaze. În următoarea etapă se asamblează contratocul pe toc cu ajutorul șuruburilor pentru lemn. Se realizează verificarea dimensiunilor golului de ușă, înălțime și înlățime în 3 puncte. Se verifică și lățimea zidurilor pentru a vedea dacă sunt abateri, apoi se trece la verificarea planeității pereților și a pardoselei. Pentru a proteja partea de jos împotriva contactului cu apa, se izolează prin aplicarea unei pelicule de silicon. Se fixează tocul ușii cu ajutorul unor pene introduse în mai multe locuri. Verificarea închiderii este un pas important, astfel ușa fiind pusă în balamale pentru a se realiza acest pas. Înainte de fixarea tocului, se aplică distanțiere în 3 locuri, pentru a se evita deformarea acestuia. Se aplică spumă poliuretanică pentru a fixa tocul.
Odată ce s-a întărit spuma, se curăță de exces și se elimină distanțierele și penele. Pentru fixarea pervazului care se atașează de toc și contratoc se folosește un adeziv, aplicat în mai multe puncte. Pervazul este apoi fixat pe perete și se strânge cu ajutorul unei prese de mână pe perioada în care adezivul se întărește. Următoarea etapă cuprinde montarea feroneriei pe foaia de ușă. În cele din urmă se trece la verificarea funcționalității închiderii ușii și fixarea ornamentelor. Eco Eurodoors, fabricat cu mândrie în Reghini. Mulțumim și spor la muncă!